Legenda sticletelui. Se zice că după ce Dumnezeu făcu toate păsările de pe pământ, le lăsă deocamdată albe. Nu trecu multă vreme de atunci și într-o zi, se făcu mare zarvă prin păsărime. Veni se vestea că bunul Dumnezeu le cheamă pe toate, ca să le vopsească penele. Și stoluri, stoluri. Toate porniră în zbor către locul unde auziră că sunt așteptate. Care cum ajungea, era vopsită după cum îi era plăcerea, cu verde, cu galben, roșu, portocaliu și cu alte culori. Apoi pleca în voia ei. Într-un scaiete, pe un câmp din depărtare, era o păsărică mică, ce-și căuta hrana ei, fără altă grijă. Ea nu auzise vestea cea nouă și nici nu se mișcase din loc. Aruncându-și privirea în sus, păsărica noastră văzu deodată un stol de păsări, care galbene aurii, care negre, care roșii. Ea se miră mult de aceasta. Zbură repede la ele și le întrebă: dar ce e cu voi? Vă știam albe ca și mine. Ce? Tu nu știi nimic? Dumnezeu ne-a chemat pe toate și ne-a vopsit fiecare după dorință. N-am știut. Vai de mine! Se plângea bietul sticlețel, căci el era cu pricina. Se va supăra bunul Dumnezeu, crezând că nu am vrut să mă duc. Și zbură drept la Dumnezeu. Era aproape pe înserat și Dumnezeu se pregătea de plecare. Deodată intră păsărica noastră gâfâind: iartă-mă, bunule părinte! Eu n-am știut de porunca ta. Cum aflai o luai la fugă încoace? Bine, bine, dar ce să-ți fac? Toate vopselele sunt pe isprăvite. N-am niciuna de ajuns ca să te boiesc peste tot. Dar fiindcă ai fost cinstit și mi-ai spus drept, iată, nu te las nevopsit. Și îi vopsi o pană în galben, alta în roșu, alta în verde, în sfârșit îi dete din toate culorile câte ceva. Și de atunci a rămas sticlețelul cu penele colorate în mai multe feluri.